firmele din România se împrumută de 2-3 ori mai scump decât media europeană. Pentru scăderea acestor costuri, Consiliul Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii propune câteva soluții. Începând cu extinderea parteneriatelor cu instituțiile europene, inclusiv cu Berdu, pentru ca băncile care lucrează în România să aibă acces la capital mai ieftin. De asemenea, solicităm ca cele două bănci care sunt cu capital de stat, Exim Bank și CECU, să aibă niște produse mai prietenoase, politica de subvenționare a anumitor categorii de dobânzi să se extindă la toate sectoarele din România care sunt confruntate cu probleme deosebite. Avem o categorie de probleme care vizează și Banca Națională. Așa cum se știe, Fondul Național de Garantare a Creditelor pentru IMM-uri și Fondul de Contragarantare ajută 10.000 de firme, dar aici o situație paradoxală. Aceste 10.000 de firme care beneficiază de credite de la bănci și a căror credite sunt garantate și contragarantate de către stat, au același regim de previzioane pentru băncile respective de la Banca Națională. Ca urmare, acesta este un element de costuri suplimentare. Consiliul Național al Întreprinderilor Private Mici și Mijlocii din România solicită înființarea unui site unic unde să fie publicate condițiile de acordare a creditelor, astfel încât antreprenorii și populația să aibă un tablou complet al riscurilor și obligațiilor. De asemenea, Consiliul atrage atenția asupra faptului că Directiva Europeană privind producția și comercializarea tutunului, aflată în dezbatere, poate afecta circa 75.000 de societăți din România. Această directivă, dacă va fi adoptată în forma actuală, formă în care se prevede eliminarea două tipuri de țigări, mentolate și slim, care reprezintă 20% din piața românească, și standardizarea pachetelor de țigări, ar încuraja piața neagră, pentru că știți că cei care au obiceiul să fumeze aceste categorii nu o să renunțe pentru că dispar de pe piața oficială, iar veniturile la bugetul statului s-ar diminua substanțial. Potrivit unor calcule care au fost efectuate, fiecare procent de diminuare a vânzărilor cu țigări în România înseamnă circa 20 de milioane la bugetul statului anual, și dacă se diminuează câteva zeci de procente, 20%, vă dați seama că vorbim de sute de milioane. Deci afectare negativă la nivel de locuri de muncă, afectare negativă pentru că tutunul din care se realizează aceste două categorii de țigări este cultivat pe scară foarte largă în România și dacă ele dispar oficial, vă dați seama că și comenzile oficiale o să diminueze.